Iată înregistrările video care surprind dronele forțelor de apărare ale Ucrainei atacând petroliere rusești din flota Fantomă în Marea Azov. Ucraina dă o lovitură devastatoare flotei Fantomă rusești, 35 de nave lovite în doar 96 de ore. Forțele dronelor ucrainene au executat o operațiune militară de o amploare fără precedent, reușind să lovească 35 de nave din așa numita flotă Fantomă a Rusiei într-un interval de doar 4 zile. Punctul culminant al ofensivei a avut loc în noaptea de 9 iulie, când atacurile ucrainene au lăsat în urmă 14 nave rusești avariate în Marea Azov. Printre țintele afectate în această ultimă acțiune se numără 12 tancuri petroliere, un cargou de mărfuri uscate și un remorcer. Iată cronologia unui asalt sistematic. Bilanțul celor 96 de ore de presiune militară constantă arată o strategie de uzură bine calculată de către comandamentul de la Kiev. 6 iulie, 2 nave lovite. 7 iulie, 10 nave lovite. 8 iulie, 9 nave lovite. 9 iulie, 14 nave lovite până în acest moment. Serviciile de informații au reușit să identifice oficial o parte din țintele atinse, printre care vapoarele Chelsea-6, Aura, Sonar-1, Ilia Repin, Mercuri, Galia Scar-Kamal, Alfeo, împreună cu barja Afrodite, Venera-3 și Penelope. Alte 5 nave sunt în curs de identificare, mutarea presiunii din titlurile de știri în logistica de război. Această campanie marchează o evoluție critică în dinamica conflictului. Presiunea internațională și sancțiunile economice au trecut de la nivelul de declarații politice direct în logistica dură de pe teren. Mașinăria de război a Rusiei nu depinde exclusiv de tancuri și rachete pe front, ea este alimentată în mod vital de combustibil, nave, rute maritime securizate, echipaje, documente de transport și de certitudinea tacită că spatele frontului va continua să funcționeze fără perturbări. Prin această serie de atacuri chirurgicale, Ucraina transformă siguranța logistică a Moscovei într-o vulnerabilitate critică, blocând arterele de aprovizionare care susțin invazia. Contextul istoric al atacurilor ucrainene asupra petrolierelor din flota Fantomă rusă în Marea Azov este definit de asimetria războiului naval modern, strangularea economică a Rusiei și reconfigurarea controlului geopolitic în regiunea Mării Negre. Ce este flota Fantomă, Shadow Fleet? După invazia pe scară largă a Ucrainei, statele occidentale au impus un plafon de preț și sancțiuni severe asupra exporturilor de petrol rusesc. Pentru a ocoli aceste restricții, Federația Rusă a cumpărat și a mobilizat sute de petroliere vechi, adesea neasigurate și cu proprietari ascunși în paradisuri fiscale. Această flotă Fantomă este folosită pentru a transporta țiței și produse petroliere pe piețele asiatice sau spre hăuri de reîncărcare, finanțând direct mașinăria de război a Kremlinului. Mare internă controlată de Rusia, Marea Azov este o mare de mică adâncime legată de Marea Neagră prin strâmtoarea Kerch. După capturarea Mariupolului și ocuparea completă a coastei ucrainene, Rusia a transformat această zonă într-un lac rusesc, considerat complet sigur, departe de rachetele ucrainene convenționale. Rută logistică vitală, petrolierele folosesc porturile de la Marea Azov, cum ar fi Rostov-Don sau Azov, și canalele interne rusești pentru a muta combustibilul spre front sau spre piețele externe, evitând zonele maritime deschise și periculoase. Evoluția tacticii ucrainene, dronele de lungă distanță. Ucraina nu mai dispune de o flotă militară clasică, nave mari de suprafață. În schimb, forțele de apărare ucrainene au dezvoltat programe avansate ale dronelor maritime, USV-uri și dronele aeriene kamikaze de lungă distanță. Pentru a lovi ținte aflate la sute de kilometri distanță în Marea Azov și Marea Neagră, Ucraina utilizează o strategie bazată pe două tipuri majore de platforme autonome, dronele celebre din familia Sea Baby, dezvoltate de Serviciul de Securitate al Ucrainei, SBU, și Magura V5, sunt folosite pentru lovituri la linia de plutire. De exemplu, o dronă Sea Baby a lovit pupa petrolierului de mari dimensiuni, Blue, în Marea Neagră. Aceste nave robotizate transportă sute de kilograme de explozibili și sunt extrem de greu de detectat de radarele convenționale rusești. Dronele aeriene de lungă distanță, pentru atacurile coordonate din Marea Azov, unitățile ucrainene, precum brigada condusă de Robert Brovdi, cunoscut ca Madiar, folosesc dronele aeriene kamikaze avansate.
Acestea zboară la altitudini joase pentru a evita apărarea antiaeriană și lovesc puntea sau compartimentele de combustibil ale tancurilor petroliere, declanșând incendii masive. Serviciile de inteligență ucrainene, GUR, lucrează la dronele maritime speciale destinate nu distrugerii, ci interceptări și remorcări forțate a navelor din flota fantomă către porturile ucrainene pentru confiscare legală. Faza 1, nave militare. Inițial, Ucraina a lovit navele de război ale flotei ruse de la Marea Neagră, scufundarea crucișătorului Moskva, atacurile asupra portului Sevastopol. Faza 2, infrastructură terestră. Ulterior, țintele s-au mutat pe rafinării de petrol și depozite de combustibil de pe teritoriul Rusiei. Faza 3, logistica navală comercială, lovirea tancurilor petroliere direct pe apă, chiar și în zone considerate sigure precum Marea Azov, reprezintă extinderea campaniei prin care Ucraina demonstrează că nicio rută logistică rusă nu mai este invulnerabilă. Impactul economic și militar. Prin aceste atacuri, Ucraina urmărește să scumpească masiv logistica Rusiei, prin creșterea costurilor de asigurare a navelor și reticența echipajelor de a naviga în zone de conflict, și să perturbe aprovizionarea trupelor de ocupație din sudul Ucrainei și Crimea. Harta combustibilului din Rusia a avut o noapte neagră, atacuri masive ale dronelor ucrainene asupra rafinăriilor, porturilor și industriei de apărare. Infrastructura energetică și militară a Rusiei a suferit o lovitură devastatoare în cursul nopții, după ce un val masiv de drone ucrainene a atacat simultan rafinării, depozite de petrol și obiective industriale cheie din mai multe regiuni rusești. Ofensiva aeriană a vizat ținte strategice din regiunea Rostov, Krasnodar Krai și chiar de la periferia Moscovei, paralizând noduri logistice vitale pentru armata rusă. Rețeaua distrugerilor, țintele lovite în cursul nopții. Atacul coordonat a demonstrat o precizie chirurgicală, lovind puncte critice ale lanțului de aprovizionare și producție, rafinăria Iisk, Krasnodar Krai, unul dintre principalele centre de procesare a petrolului din sudul Rusiei, a fost direct afectat. Terminalul Kurganefthe Product, portul Taganrog, o facilitate strategică utilizată exclusiv pentru depozitarea și transbordarea produselor petroliere. Depozitul Lukoil Yubnefte Product, Mihailovskei, bază logistică importantă de stocare a combustibilului, uzina opticomecanică din Azov, o întreprindere industrială de securitate înaltă care produce echipamente destinate direct industriei de apărare a Rusiei, substația electrică din Shahtarsk, infrastructura energetică din teritoriul ocupat a fost de asemenea scoasă din funcțiune. În mod simultan, panica a ajuns și în capitală, unde primarul Moscovei a raportat că cel puțin 14 drone au fost doborâte în apropierea metropolei, generând noi restricții și alarme. Acest asalt nu reprezintă doar o simplă știre de pe front, ci o hartă completă a presiunii sistematice aplicate de Kiev. Ucraina nu mai vizează doar obiective militare izolate, ci atacă întregul sistem integrat care susține invazia, combustibil, porturi maritime, capacități de stocare, industrie grea și electricitate, în timp ce Moscova continuă tactica de a-și forța vecinii să trăiască sub teroarea sirenelor de alarmă. Ucraina răspunde direct la sursă. Prin aceste operațiuni, Kievul face ca mașinăria din spatele acestui război să fie din ce în ce mai greu, mai scump și mai complicat de pus în mișcare. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să o distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!